To say, a spune, a spune. To speak, a vorbi, a vorbi. To eat, a mânca, a mânca. To drink, a bea, a bea. To see, a vedea, a vedea. To look, a privi, a privi. To hear, a auzi, a auzi. To listen, a asculta, a asculta. To sleep, a dormi, a dormi. To work, a lucra, a lucra. To study, a studia, a studia. To read, a citi, a citi. Then to write, a scrie, a scrie. To open, a deschide, a deschide. To close, a închide, închide, a închide. To enter, a intra, a intra. Then to exit, a ieși, a ieși. To buy, a cumpăra, a cumpăra. To sell, a vinde, a vinde. To pay, a plăti, a plăti. To cost, a costa, a costa. To take, a lua, a lua. To put, a pune, a pune. To give, a da, a da. To bring, a aduce, a aduce. To use, a folosi, a folosi. Then to find, a găsi, a găsi. To search, a căuta, a căuta. To answer, a răspunde, a răspunde. To ask, a întreba, întreba, a întreba. To help, a ajuta, a ajuta. To wait, a aștepta, a aștepta. To begin, a începe, a începe. To finish, a termina, a termina. To continue, a continua, a continua. And to live, a trăi, a trăi. To live somewhere, a locui, a locui. And to remain, to stay, a rămâne, rămâne, a rămâne. To return, a reveni, a reveni. To arrive, a sosi, a sosi. Then to climb, a urca, a urca. To run, a alerga, a alerga. To drive, a
conduce, a conduce. And to travel, a călători, a călători, a călători. To want, a vrea, a vrea. To be able, a putea, a putea, a putea. To have to, a trebui, a trebui. To know, a ști, a ști, ști, a ști. To think, a gândi, a gândi. To believe, a crede, a crede. To hope, a spera, a spera. To love, a iubi, a iubi. And to like, a plăcea, a plăcea. To prefer, a prefera, a prefera. To hate, a urâ, a urâ. To smile, a zâmbi, a zâmbi. And to laugh, a râde, a râde. To cry, a plânge, a plânge. To meet, a întâlni, a întâlni. To learn, a învăța, a învăța, a învăța. And to teach, a preda, a preda. To explain, a explica, a explica. To understand, a înțelege, a înțelege. To prepare, a pregăti, a pregăti. To cook, a găti, a găti. To wash, a spăla, a spăla. To clean, a curăța, a curăța. To change, a schimba, a schimba. And to choose, a alege, a alege. To sit down, a se așeza, a se așeza, a se așeza. To stand up, a se ridica, a se ridica. To wake up, a se trezi, a se trezi. To draw, a desena, a desena. To sing, a cânta, a cânta. To dance, a dansa, a dansa. To play, a juca, a juca. To build, a construi, a construi. To destroy, a distruge, a distruge. To offer, a oferi, a oferi. To receive, a primi, a primi. To send, a trimite, a trimite. To decide, a decide, a decide. To invite, a invita,
A invita, a invita. To try, a încerca, a încerca. To forget, a uita, a uita. And to describe, a descrie, a descrie. To protect, a proteja, a proteja. To add, a adăuga, a adăuga. To sign, a semna, a semna. To compare, a compara, a compara. To measure, a măsura, a măsura. To lose, a pierde, a pierde. To cut, a tăia, a tăia. To catch, a prinde, a prinde. To push, a împinge, a împinge. To keep, a păstra, a păstra. To create, a crea, a crea. To forbid, a interzice, a interzice. To allow, a permite, a permite. That's it for this video. I hope that you enjoyed it and you learned lots of new verbs. Thank you very much for watching it. Mulțumesc frumos, and I'm going to see you in the next video. Bye bye!